Dacă ai întâlnit eroarea E3 pe espressoul Baby Brezza, nu te îngrijora. În majoritatea cazurilor, soluția e simplă și se poate aplica acasă. Pentru a înțelege mai bine despre ce e vorba, l-am invitat pe domnul Ionuț Cosac, de la bbno.ro, atât văzător cât și utilizator al aparatului, să ne împărtășească din experiența lui. Cel mai des, E3 apare atunci când nu se face decalcifierea cu apă și oțet, lunar, conform manual de utilizare. 9 din 10 clienți care sună că le-a apărut E3 pe ecran, de fapt, nu au făcut niciodată decalcifierea cu apă și oțet, spun, nu am știut că trebuie făcut. Și când spun că scrie în manual de utilizare, îți spun, păi cine l-a citit? Mulți clienți cred, necitind manual de utilizare, cred că a curăța pâlnia și vasul de pudră înseamnă decalcifierea lunară a aparatului. Unii, în loc să folosească 600 de ml de oțet cu 600 de ml de apă, folosesc 300 cu 300 sau 250 de ml de apă cu 250 de ml de oțet. Nu dau temperatura la maxim pe butonul termometru și nu așteaptă să se oprească din licărit, să ajungă la 43 de grade apa. Nu dau mililitri la maxim la 300, da, și nu se duc 300 de ml din rezervorul interior. Și ce recomandare le-ai putea da? Dacă s-a făcut rar decalcifierea, dacă nu s-a făcut lunar, recomandarea este să se lase, după ce s-au scos primii 300 de ml de apă cu oțet, să se lase apa cu oțet în interiorul aparatului 3-4 ore, astfel încât să dizolve bine calcarul din interior. Dar de ce este importantă această procedură? Lipsa decalcifierii cu apă și oțet, da, poate duce la depuneri de calcar pe sub apă și să găiască apă sub aparat, pe pompă și să înceapă mai devreme sau mai devreme să nu dozeze cantitatea de apă necesară, selectată. Mai sunt situații ce ar putea cauza apariția E3 sau înfundarea pompei de apă? Mai este o situație în care poate apărea E3 pe ecran când se depozitează aparatul pe termen lung fără să scoată apa din rezervorul interior. Da? Practic, calcarul și mineralele din apă, dacă e depozitat pe termen lung, precipită și poate să înfunde pompa de apă. În manual de utilizare este specificat, nu știu, poate la pagina 12, 13, că atunci când se depozitează sau se transportă, se ține apăsat butonul picătura de apă timp de 10 secunde și va pleca pompa și va scoate apa și din rezervorul mare din spate și din rezervorul interior, da? Astfel încât să nu fie depozitat cu apă în rezervorul interior și minerale și calcar din apă să se depună în pompa de apă sau în fund. Mulțumim, Ionuț, pentru că ai împărtășit cu noi aceste informații. Sunt sigură că sunt folositoare. Dacă ți-a plăcut și dorești să găsești astfel de video, nu uita de follow.